Urmează ceva extrem de frumos. E impresionant cum un singur om poate să mobilizeze atâta lume. Noi nu avem nevoie de ele. Tu știi că mereu mi le dai mie. Acolo este luna. Dar noi mergem să întâlnim asfințitul soarelui, să vedem spectacolul soarelui. Apoi urmează. Nu are nimic. Venim cu tine? Dacă ziceai mai repede. Venim cu tine? Da, uite că... Da. Nu, eu am strigat acolo că mai am locuri. El este unul din ghizii montani de încredere. Vezi că te arăt pe Facebook. Arată. Tot înainte. Soare. 238. Erau mai multe. Pauză, mergem prea rapid. Uite, acolo e Sibiu. Orașul nostru frumos. Și casele noastre. E pe undeva pe acolo și casa noastră, da? Dar noi nu o vedem. Îmi place mult traseul acesta, că sunt păduri de mesteceni. Toamna este spectaculos peisajul aici. De când am venit în Sibiu am tot mers în ture cu ghidul nostru montan, Iulian. El face ture, drumeții și pentru copii și pentru adulți. Sunt recunoscătoare că îl cunosc și că petrecem atâtea momente frumoase în natură, împreună. Atâția oameni cu sufletele deschise. Câte fire de iarbă te înconjoară, Lia mea dragă. Da, mergem mai departe, da? De o parte și de alta amesteceni, cum vă ziceam. Spectaculos, așa-i? Viața. Acest peisaj. Imediat suntem sus. 12 minute suntem sus. Nu se vede că e plin bolovanul, de aici eu îl văd. Munții Lotrului.
Și aici ajungem la căsuța lui Iulian. Iulian primește în căsuța lui pe toată lumea. O căsuță mică, cu o inimă mare. Cine vrea, este binevenit la căsuța lui. A amenajat-o, a făcut terasă. Eu încă nu am văzut. N-am fost de mult aici. Cel mai recent a fost într-o tură de iarnă. De Crăciun a fost. Doamne, ce frumos e! Dar tu, draga mea, tu te-ai dus pe sus, te-am văzut. Ai făcut mult mai mult decât ceilalți. Ai exces de zel. Deci tu te-ai dus mai sus. Te-am văzut, eram la jumătatea urcării. Ce cu toți căței aceștia? Te-ai împrietenit cu ei? Salut! Doamne! Salut! Cât de frumos! Nu face nimic. Să-l mângâi. Salut! Ce faci? Ți-e bine aici? Clar lucru. Da. Mă duc acolo la viață. Mi-am făcut prieteni. Dacă stăteam cu tine, nu făceam niciun. Îmi dai și mie o gură? Mulțumesc. Ai venit, luați limonadă! Ce bună e! Ce bună e! Ia că vin după harți acum. Salut! Frumos ești tu, prietenos. Doamne, ce-mi plac câinii. Frumosule! Iba, mă! Nu face nimic. Pe toți. Unii sunt supărați pe alții. Hai că vă împrieteniți voi. Nu, de ce a dormit? E relaxat. Bine, hai să intru și eu să văd cum e aici. Cum a făcut Iulian. Doamne, cât de frumos a făcut. Cum? Da. Aveți aici să vă jucați.
Palincă din Berceni? Oh, și ce copțări! Închidem aici, închidem aici. Eu nu le-am dormit. Ca ce mi-am dormit alea. Ai examinator pentru mine! Nu la chipsurile rusele tale. Nu, hai să deschidem geama, să-i salutăm pe și la ții că știi ăsta. Nu i-am fost. Că n-am organizat și... Mami! Da, mami. Da? Țărănească. Da? Vă luați așa ca o țărănească, da? Dacă nu v-ați spălat pe mâini, veniți aici, vă linze Vă cățel. paharul. Lăsați jos de pe masă. Pui un fir de iarbă. Doamne, cât le iubesc pe fetițele astea. Soare, mulțumesc pentru lumina și căldura ta. Și ție, lună, îți mulțumesc pentru grija ta și strălucirea ta, care mă inspiră. Soarele și luna mi-au ținut cununa. Prințeselor! Am și orbit, deja nu mai văd niciun pic. Prințesele astea, când se întâlnesc, sunt primele în deal și primele în vale. Nu le mai vezi urma. Eventual cu niște câini de companie. Păpușa asta pot să las în căcăresc, o spăl. Vrea să meargă undeva în Dubai, nu mai merg cu ăștia doi prieteni, am se dus cu alții, undeva în alt, pe țară de undeva. Și la o săptămână după ce Trei în brațe, mai fetiță, tu ai 3 ani și mai vrei în brațe. am primit un mesaj pe telefon că Atâția oameni și un singur soare. Atâția oameni care cred în soare. Fraților, mai am niște ciment și niște nisip de cărat. Cum e? Las că care e măgarul! Ai care măgarul? Nici un măgar nu care. Ba da. Mai le face poza cu măgarul? Frumoaselor, prețioaselor. Tată Ceresc, Dumnezeul meu, îți mulțumesc. Îți mulțumesc pentru tot. Infinite binecuvântări. Excepțional. Sfârșit de zi. Noi avem lanterna. Nu, dar ne descurcăm. Găsim drumul.
Să vă arăt acum. Da. Ia uite, vedem Sibiu de aici, ia uite. La o aruncătură. Vedeți ce aproape e de Sibiu? O oră jumate am făcut până aici. Și începe spectacolul lunii. Asta a fost o zi de neuitat. Sunteți cu mine? Auziți liniștea. Alerg să ajung pe ceilalți. Ce zi frumoasă am primit în dar. Sunt recunoscătoare. Tu, prețioasă, ești cu lumina pe noi. Mulțumesc! Ce faci? Mă însoțești? Hai!